Bine ați venit, dragilor din Zodia Săgetător, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru prima lună de toamnă, luna lui septembrie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus, poate ascendentul în Zodia Săgetător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, vreau să le mulțumesc încă de la începutul acestei lecturi tuturor celor care sunteți alături de mine, care mă susțineți prin intermediul like-urilor, comentariilor frumoase, gesturilor de apreciere și, desigur, fiecărui gând bun care vine din partea voastră, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Cei care vă aflați pentru prima dată aici pe canal, vă urez și vouă bun venit și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă și abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Zise toate acestea, dragii mei, septembrie vine după o perioadă în care multe lucruri s-au schimbat. După cum bine știți, cei care mă urmăriți de ceva vreme, la începutul fiecărei lecturi generale pentru o lună calendaristică, fac așa o mică sinteză astrologică, colectivă la început și pe urmă să vedem strict pentru zodia voastră cam cum se prezintă partea astrologică a zodiei voastre în această lună. Cum spuneam, dacă iulie și august ne-au pus în fața unor situații pe care nu le-am putut controla foarte tare, septembrie vine cu această energie un pic mai așezată. Asta ce înseamnă? Nu înseamnă că totul se liniștește așa dintr-o dată, ci doar începem să ne găsim locul într-o realitate care, după cum bine vedem și simțim cu toții, s-a schimbat deja. Avem nevoie de mai multă răbdare, de mai mult echilibru, de mai multă claritate și finalul lui septembrie avem nevoie și de curaj. Curajul de a decide ce facem pe mai departe cu viețile noastre, ce facem pe mai departe cu noi. Nu mai suntem, e adevărat, în aceeași agitație ca înainte, dar nici nu înseamnă că, așa cum am mai spus, totul se va așeza așa fără zgomot. Avem și o quadratură de Venus cu Pluton, care, undeva pe 15 septembrie, care va mai agita lucrurile, va mai scormoni acolo unde unele persoane poate ar prefera să nu o facă, dar asta este, asta poate să aducă tuturor sau la nivel colectiv, la nivel global, să aducă tensiuni, reacții puternice sau situații pe care, așa cum am mai spus, unele persoanele, unele energii și-ar fi dorit să le lase acolo unde erau. În ceea ce vă privește strict pe voi, dragilor din Săgetător, la voi septembrie pune accent pe carieră, pe direcția voastră profesională și pe ceea ce voi vreți să construiți pe mai departe. Că pot apărea schimbări, da, că pot apărea decizii, la fel, dar apar pentru a vă face să priviți mult mai serios viitorul. În același timp, oamenii din jurul vostru, prietenii și colaboratorii voștri vor avea un rol foarte important în această lună. Dacă vorbim de muncă, este una dintre zonele importante ale lunii pentru voi, pentru că puteți avea parte de o schimbare, de o șansă, de o discuție care să vă determine să vă gândiți la următorul pas profesional. Spre finalul lunii aveți mai mult curaj să acționați într-o anumită direcție profesională. Dacă vorbim de bănuți, financiar este o lună în care este bine să vă bazați pe ceea ce este sigur, pe ceea ce este concret. Pot exista câștiguri prin muncă sau colaborări, dar evitați să luați decizii financiare doar așa, din entuziasm. Analizați-le în profunzime. Dacă vorbim de relație, în cuplu aveți nevoie de mai multă claritate în privința viitorului, pot apărea discuții despre planuri, despre responsabilități sau despre direcția în care merge relația voastră, dacă sunteți pe aceeași lungime de undă sau dacă nu. De asemenea, există șansa ca unele relații să se consolideze. Cei singurei, pentru voi, o apropiere poate apărea prin intermediul prietenilor, nu știu, al unui grup, al unei activități comune. Spre finalul lunii deveniți un pic mai deschiși către experiențe noi și chiar puteți fi atrași de o persoană diferită de tiparul vostru obișnuit. Și acum, să trecem la cărțile noastre și să vedem ce aduce fiecare săptămână, ce iese în evidență,
Cei care mă urmăriți deja știți despre ce este vorba, pentru cei care sunteți noi, avem câte o carte din Oracolul Frunzelor de Ceai, care ne va arăta ce este important pentru fiecare săptămână întreagă a acestei luni septembrie, ce va ieși așa în evidență. Și avem aici harpa care ne vorbește de o mare bucurie, de o mare fericire. Există ceva care vă dă o mare satisfacție în prima săptămână. A doua săptămână avem steagul care vine cu un îndemn și anume, nu fiți tentați să vă coborâți standardele. Va exista probabil această tentație. Poate să fie, mare atenție, pe orice plan al vieții, fie el profesional, financiar sau chiar sentimental. În cea de-a treia săptămână avem țestoasa. Încet, dar sigur, mergi înainte. Nu grăbiți lucrurile, mai bine pași mici și sigur decât graba care strică treaba. În cea de-a patra săptămână avem morcovul, o oportunitate sau un vânt al schimbării care apare în viața voastră. Ceva ușor, ușor începe să se schimbe. Sau pur și simplu apare o șansă. Acest vânt al schimbării, de fapt, ar putea să vină cu o oportunitate care apare în viața voastră sau pur și simplu ceva se schimbă, apare, se simte schimbarea în aer. Haideți să vedem și care este energia generală pentru dragii mei din Săgetător în luna septembrie. Ia să mai încercăm energia generală pentru dragii mei. Și avem eleganță, ce frumoase lebede avem aici. Să găsești frumusețea în natură. Atunci când floarea de lotus așteaptă să înflorească, fii tu lebăda de pe apă care efectiv plutește. Foarte interesant această energie. Aș vedea oarecum un soi de eleganță, dar acea eleganță care cumva se află în frumusețea naturii, asemeni florii de lotus care așteaptă să înflorească, cumva să fiți precum lebăda pe apă, calm, grațioși și mergând înainte fără efort. Pe de altă parte, mesajul principal eu l-aș vedea mai mult în a nu forța lucrurile. Știți cum e lotusul și nu e întâmplător, da, și canalul meu se numește Floare de Lotus, dar desigur este în spaniolă, flor de loto, este traducerea în spaniolă. Lotusul nu este împins să înflorească, el așteaptă momentul potrivit, duce o luptă până când ajunge la suprafață ca să poată înflori. Lebăda pare că alunecă liniștit pe apă, deși sub apă ea muncește continuu cu picioarele, da? Asta îmi spune că pentru voi e o energie de maturizare, e o energie de răbdare, e o energie de evoluție fără grabă. Poate fi o lună în care voi să începeți să înțelegeți că nu totul trebuie obținut prin fugă, prin forțare sau prin luptă. Sunt unele lucruri care se așează atunci când le lași să își urmeze cursul firesc. Și eleganța mai poate însemna și felul în care vă comportați. Mai multă diplomație, mai multă stăpânire de sine, mai puține reacții impulsive. Așa că este vorba de răbdare, de calm, de frumusețe, de maturizare, de înflorire și de lucruri care vin la timpul lor. Poate chiar după ce ați avut o perioadă destul de agitată. În sfârșit, acum, cumva trebuie să, nu neapărat că nu trebuie să renunțați la acțiune, dar să o faceți cu mai multă grație, cu mai multă inteligență, cu mai multă diplomație. Haideți să vedem acum și ce ne spune tarotul. Ce vine pentru voi, dragilor din Săgetător, în luna septembrie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Și avem un
Cavaler de bâte. Avem moderația. Ce să vezi? Chiar arcanul vostru. Și pusnicul. Pe partea asta a muncii, dragilor, pusnicul, avem zodia Fecioară. Ce îmi spune? Păi îmi spune că voi începeți rapid un proiect. Chiar puteți primi o ofertă, chiar puteți acționa imediat, puteți schimba locul de muncă, puteți pleca pentru un loc de muncă, poate în alt oraș sau în altă țară. Sunteți curajoși, vreți să începeți ceva pe, cum am mai spus, poate pe cont propriu sau să vă implicați într-o activitate care va aduce foarte multă energie. Dar atenție, pentru că vă puteți grăbi și puteți face greșeli. Poate că de cele mai multe ori începeți lucruri pe care nu le puteți termina. Puteți schimba jobul din impuls sau din plictiseală repede sau promiteți un lucru înainte să știți dacă puteți face ceea ce voi ați spus că faceți. Deci vine această energie, e o energie bună, exact cum am văzut și energia voastră. Dar nu vă grăbiți. E adevărat, sunteți poate doritori de acțiune, sunteți doritori să schimbați ceva în viața voastră, dar vi se cere moderație. O moderație care vine chiar cu arcanul vostru major, care vă și reprezintă ca zodie, și eu aș spune că la un moment dat puteți să îmbinați energiile. Energia asta puternică pe care o aveți de a acționa, de a trece la treabă, cu aceea de a face lucrurile totuși bine gândit. Pentru că moderația în această situație ne poate vorbi de aceste două energii care ajung cumva să lucreze bine împreună. Puteți găsi o soluție care să mulțumească atât pe voi, poate și pe șefi, colegi, colaboratori, sau pur și simplu să detensionați o anumită situație legată de muncă, să calmați lucrurile, dar în același timp să vă și adaptați ușor la un nou loc de muncă. De asemenea, dacă reușiți să îmbinați aceste două energii într-un mod echilibrat, un proiect al vostru chiar poate să avanseze, chiar dacă avansează încet, dar avansează sigur. E posibil să vă găsiți propriul vostru ritm de muncă și să nu vă mai consumați inutil. Avem pusnicul care îmi vorbește de o nevoie de liniște, o nevoie de liniște pentru a vă concentra. Se pare că finalul lui septembrie vă prinde în situația asta în care parcă lucrați mult mai bine singurei, în care analizați foarte bine înainte de a lua o decizie legată de muncă. De asemenea, puteți primi sfatul unei persoane care are experiență într-un anumit domeniu sau pur și simplu e o perioadă în care voi aprofundați foarte bine cunoștințele deja existente pe care voi le aveți pentru a vă căuta un alt drum la nivel profesional. E vorba de o perioadă nu neapărat de singurătate permanentă, ci mai degrabă o perioadă de retragere, de căutare pentru a gândi, pentru a înțelege, pentru a găsi răspunsul de care voi aveți nevoie pe planul acesta profesional. Este adevărat, cavalerul de bâte, dacă nu sunteți voi, poate să fie o ofertă care vine foarte rapid în viața voastră și care cumva poate să vă tenteze să acționați foarte rapid. Dar eu, din câte văd cu aceste cărți, totuși nu vă veți grăbi și veți lua lucrurile cât mai molcom și cât mai calm cu putință. Chiar aș merge pe ideea intuitiv, vă spun acest lucru, domne, ce fac? Dau vrabia de mână pe altă pasăre sălbatică de pe gard și probabil și asta va fi un gând care vă va face să fiți cât mai echilibrați, să fiți așa cum sunteți, curioși de informație, vreți să fiți expansivi, dar nu veți face oricum, ci veți face înțelept. Și nu e rău deloc.
Pe partea bănuților avem forța, zodia leu, avem un 2 de monede și un 6 de cupe. Se pare că aici ori vine o situație financiară din trecutul îndepărtat, ori sunteți voi puși în situația de a rezolva, probabil, din punct de vedere financiar. Forța, poate unii dintre voi aveți și ascendent în leu, dar forța în această situație pe partea banilor spune că vreți să țineți cheltuielile sub control, aveți răbdare până când situația financiară se îmbunătățește. Se pare că nu renunțați la un obiectiv financiar pe care voi vi l-ați propus. Chiar reușiți, aș spune, să treceți peste o perioadă cu bani un pic mai puțini și voi vă construiți practic siguranța bănească prin propriul vostru efort. Ce este interesant cu acest 2 de monede? Faptul că voi, unii dintre voi cel puțin, veți avea de gestionat poate 2 surse de venit. Reușiți cumva să acoperiți mai multe cheltuieli în același timp, vă organizați mult mai bine bugetul și unii dintre voi chiar pot primi bani din 2 direcții. Sau pur și simplu, așa la modul general, găsiți o soluție pentru o perioadă financiară un pic mai dificilă. 6 de cupe, așa cum am mai spus, ne poate vorbi de situații legate de bani din trecutul îndepărtat sau chiar puteți primi niște bănuți de la cineva din trecut, să recuperați poate o sumă mai veche, să primiți poate chiar un sprijin, un ajutor sau o problemă financiară, cum am mai spus, mai veche se poate rezolva sau voi să culegeți anumite beneficii după ceva ce voi ați construit cu mult timp în urmă. Mai poate să fie și acest lucru. Mergem mai departe, partea relației, a cuplului. Da? Pentru cei care sunteți indiferent, oficial, neoficial, formați un cuplu. Conviețuiți împreună. Dragilor, aici avem steaua, zodia vărsător, un rege de monede, zodii de pământ, taur, fecioară, capricorn și aici avem lumea. Foarte interesant de-al minteri. Per general, așa pentru voi, dragilor, pe partea relației aș vedea ceva foarte matur. De ce? Pentru că avem totuși steaua care ne vorbește de speranță, vindecare, încredere, dorința asta de a merge mai departe împreună. De asemenea, dacă ați traversat o perioadă mai dificilă în relația voastră, e ca o recăpătare a încrederii unul în celălalt. Regele de monede, să știi, aici aduce foarte multă stabilitate. Orică aveți voi, partenerii voștri, sunt serioși, sunt responsabili sau vrea ceva concret, vrea ceva durabil. Dar de asemenea ne poate arăta și o perioadă în care cuplul, voi împreună discutați lucruri practice. Ce facem cu casa, cu banii, cu viitorul, cu siguranța noastră financiară, poate. Acum lumea anunță încheierea unui ciclu, trecerea la un altul nou. Asta nu trebuie interpretat automat, domne, se termină relația, nici pe departe. În combinația asta eu aș vedea mai degrabă o etapă a relației care se încheie pentru a începe una mult mai matură. Că vă hotărâți să oficializați relația, că vă hotărâți să vă mutați împreună, că vă hotărâți, nu știu, să vă căsătoriți cu acte în regulă, să finalizați poate un proiect comun, să intrați, să finalizați o etapă importantă pe care voi ați depășit-o împreună sau pur și simplu sentimentul ăsta, domne, am trecut și prin asta și acum suntem într-un loc mai bun. De asemenea, lumea îmi poate vorbi și de o călătorie, pentru că are foarte mare legătură cu străinătatea. Iar în ceea ce privește relația, eu aș spune că poate indica ori o relație la distanță, o relație legătură cu străinătatea ceva și să ia o hotărâre vis-a-vis de acest lucru, de această distanțare. Dar nu este ceva nociv, nu este ceva rău.
Cei care sunteți singurei, avem un rege de spade, zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, avem Marea Preoteasă, avem Împărăteasa cu zodia Taur. Destul de multă aglomerație aici, aș spune eu. Pentru voi, dragilor, aici avem două energii total diferite, care oarecum se întâlnesc. De ce? Avem un rege de spade, o persoană foarte lucidă, cerebrală, controlată, care nu se aruncă ușor într-o relație, poate fi cineva matur, poate fi cineva cu o poziție bună, cu o funcție bună sau cu o personalitate destul de fermă. Avem Marea Preoteasă, care ne vorbește de atracție, dar și mister și foarte multă reținere, da? Pentru că nu spune totul imediat, dar de asemenea poate să existe și o conexiune. Și dacă voi puteți avea lună Venus în zodii de aer, Gemeni, Balanță, sau chiar ascendentul în zodii de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător, sau chiar zodia Taur. Aici fiecare își asociază în funcție de situația sa. Ce vreau să spun este că există cineva care observă, care analizează, care așteaptă momentul potrivit. Și avem de asemenea și Împărăteasa, care vine cu energie care încălzește foarte mult. Sunt la poli opuși, da? Față de regele de spade. E o atracție, e o feminitate, e o frumusețe, e o abundență și dorința asta de a face ceva să crească. În această situație eu aș vedea posibilitatea unei persoane care la exterior este foarte controlată, foarte rațională, dar care este puternic atrasă de celălalt. Marea Preoteasă în această situație, între cele două energii, îmi spune că sentimentele sau intențiile nu sunt arătate imediat. Este ca o conexiune discretă, să spunem așa, ceva ce încă nu este spus. Acum, faptul că terminăm cu Împărăteasa, lucrurile pot începe să crească, da? Să devină mult mai mult decât poate v-ați fi gândit chiar voi. Așa că, pentru voi, săgetătorii singurei, eu nu aș spune neapărat că, domne, vine o iubire fulgerătoare, ci mai degrabă apare o atracție puternică, dar lucrurile se dezvoltă încet. Cineva poate ascunde ceea ce simte sau pur și simplu nu se grăbește să facă primul pas. Și mai e o variantă interesantă. Voi, dragilor, chiar voi puteți fi acest rege de spade. Chiar dacă poate nu rezonați cu luna, Venus sau poate ascendentul. Adică după experiențele trecute e posibil ca voi să deveniți mult mai selectivi și să nu mai acceptați chiar pe oricine în viața voastră. Iar Marea Preoteasă vă spune să vă ascultați intuiția, iar Împărăteasa vă arată că atunci când există și apare persoana potrivită pentru voi, atunci chiar există un potențial real de creștere și de început de poveste. Haideți să vedem și care este mesajul grădinii secrete pentru dragii mei din Săgetător în luna septembrie. Ia să vedem ce avem noi aici. Îndrăznește, asumă-ți un risc și zboară. Sunt momente în viață, dragilor, când ne apare ceva nou, dar poate nu ne place riscul. Și în momentul în care nu riști, nici măcar nu știi dacă puteai să pierzi sau puteai să câștigi. În această situație, dat fiind și faptul că voi sunteți un semn mutabil, un semn care de obicei găsește de fiecare dată maniera de a se adapta și de a scoate un profit din ce apare nou, țin să cred că această lună va avea un moment dat în care voi vă veți asuma chiar un risc ca să puteți zbura. Chiar dacă asta poate, nu știu, veți îndrăzni, nu sunteți zodia care să zici, domne, n-are curaj. Nu există așa ceva la voi. Eu pot să vă spun că unul din băieții mei, unul din copiii mei este săgetător.
Nu vreți să știți câte a încercat copilașul ăsta. Eu de multe ori și oricum eu îmi duc grija la copii în permanență, dar a făcut lucruri pe care eu personal m-am mirat. Nu s-a dat înapoi de la nimic. Este acel săgetător tipic, dornic de aventură, dornic să experimenteze, care își asumă niște riscuri, dar este adevărat și aici trebuie să vă spun că nu își asumă riscuri așa la nivel de hazard și le calculează. Dar asta nu înseamnă că nu îndrăznește. Și se pare că în această lună voi veți avea o ocazie, cel puțin una, în care veți îndrăzni, vă veți asuma un risc, dar veți încerca să zburați, veți încerca să vă dezvoltați și să evoluați în același timp. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine. Și, desigur, până o să ne revedem la următoarea noastră reîntâlnire cu cărțile, vă mulțumesc tare mult că mi-ați fost aproape, iar până data viitoare, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și să lăsați, desigur, ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas. Iar de la mine, un septembrie minunat!